Vă salut, dragi prieteni! Dacă în caz v-ați întrebat dacă sunteți rasiști sau nu, aveți mici bănuieli că ați fi rasiști, dar nu sunteți siguri, până se va inventa rasistometrul, vă invit să reflectați asupra câtorva întrebări și situații pentru a vă da singur răspunsul. Așadar, dacă vezi un rom într-un campus universitar, iei în calcul că ar putea fi și el doar un alt student? Situația numărul 2 sau întrebarea numărul 2. Consideri că nu ești rasist doar pentru că ai avut în copilărie un prieten rom? Consideri că nu ești rasist pentru că nu ai nimic cu oamenii de culoare? Dacă ești convins că 90% dintre romi în locul muncii preferă să stea cu mâna întinsă sau cu mâinile în buzunare la alții, s-ar putea să fii rasist. Mai ales dacă convingerile tale nu sunt bazate pe cercetări cantitative și pe un eșantion relevant. Dacă totuși ești puțin rasist, dar ești de părere că și romii sunt oameni, ești puțin mai mult, pentru că pleci de la premisa că aceștia nu ar fi. Dacă vezi un rom căutând în gunoaie și nu îți trezește niciun fel de sentiment, stare, dar în schimb ți se pare ciudat ca un rom să fie coleg sau supervisor, atunci este foarte probabil să ai un început de rasiscită. Dacă crezi că infracțiunea în rândul romilor se transmite genetic, fie ești puțin rasist, fie nu te-ai născut în secolul care trebuie. Dacă nu știai că romii au fost sclavi timp de 500 de ani pe teritoriul României și apoi au îndurat politici și programe de exterminare și asimilare, nu ești rasist, ești doar ignorant. Dacă un tip de comportament identificat la romi îl justifici cu un simplu așa e la ei, fără să fi identificat vreodată vreun așa e la noi, general valabil, în acest caz ai putea să fii rasist. Dacă crezi că cea mai bună integrare este de fapt asimilarea, când vine vorba de romi, este foarte posibil să fii rasist. Acum, la interpretarea rezultatelor. Dacă 6 din aceste situații prezentate sunt oarecum reprezentative pentru tine, nu trebuie să te îngrijorezi foarte tare, chiar dacă ești rasist. Se poate trata cu puțină toleranță și foarte multă informare. Informație se găsește, slavă Domnului, pe toate drumurile. Chiar putem să vă dăm o mână de ajutor și la capitolul acesta. Toate cele bune!